Bună ziua, bine v-am regăsit la un nou tutorial care sper eu să fie foarte scurt. Vreau să fac modelul ăsta de fundiță. Acesta este prins pe un elastic de păr și are partea asta tricotată separat și cusut aici pe spate. De data asta vreau însă să facem același model, dar pe care să-l înodăm noi pe un elastic de păr sau pe genul ăsta de inele și să-l facem de pus la geantă. De ce nu mărțișor sau să fie o clămiță așa gen mărțișor, că tot vine perioada asta. Acesta este lucrat la fel. Și pentru asta am nevoie de andrele de 4,5 și un fir. Eu voi folosi de data asta un fir pus în două. Un fir de mohair cu mătase. Așa. Și vom pune la începutul rândului 4 ochiuri pe andrele. Și aceste 4 ochiuri sunt ochiurile de margine. 2 vor fi într-o parte și 2 în partea cealaltă. Și întotdeauna primele 2 le vom face în felul următor. Primul ochi îl vom lua nelucrat și următorul îl vom lucra pe față. Ultimele 2 întotdeauna va fi ultimul trecut de pe o andrea pe cealaltă fără să lucrăm și ultimul ochi pe dos. În felul acesta vom lucra aceste 4 ochiuri, 2 de început și 2 de final și pe fața lucrului și pe dosul lucrului. Primul ochi îl voi lua nelucrat, al doilea ochi îl voi lucra pe față și aici voi pune un ochi pe andrea. Eu îl voi pune în felul acesta. Dar voi puteți să înmulțiți cum vreți voi, să luați bareta dintre ochiuri, să luați de aici de mai jos, nu are niciun fel de importanță cum înmulțiți. Și ultimile 2 ochiuri, penultimul nelucrat și ultimul pe dos. Și aceasta este fața lucrului. Pe dosul lucrului, ultimul ochi nelucrat, al doilea ochi pe față. Și acum aici unde am înmulțit, acest ochi întotdeauna va veni pe dos, pe dosul lucrului. Toate ochiurile care vin între aceste ochiuri de margine vor fi lucrate pe dos. Penultimul ochi nelucrat și ultimul lucrat pe dos. Și acum va trebui să înmulțim până vom avea pe andrele 14 ochiuri. Și la fiecare rând pe față vom înmulți. Vom lua primul ochi nelucrat, al doilea ochi pe față și aici va trebui să facem înmulțirea. Voi înmulțiți așa cum vreți voi, nu are importanță. Ochi nelucrat și ochi pe dos. Pe dosul lucrului, ochiurile de margine le vom lucra ca și până acum, celelalte ochiuri dintre ele vor fi lucrate pe dos. Și în felul acesta voi lucra până voi avea 14 ochiuri aici pe andrele. În acest moment am cele 14 ochiuri pe andrele și așa arată lucrul nostru. Din acest moment, ochiurile de margine le vom lucra identic ca și până acum. Puteți să vă puneți un marcator ca să vedeți de unde ați terminat înmulțirile și veți lucra aceste ochiuri pe fața lucrurilor toate pe față și pe dosul lucrului toate pe dos până vom avea aproximativ 40 de centimetri. 40 de centimetri fără partea asta. Adică poate să fie și doar cu partea asta. Depinde cât de mare vreți voi să fie atunci când o formați fundița. Dar eu vă arăt așa și voi de aici vă faceți o idee și faceți în funcție de cum vreți voi să fie. Pentru că puteți folosi un singur fir și atunci va ieși mult mai vaporoasă. Puteți înmulți până aveți mai multe ochiuri pe andrele și atunci va ieși mult mai lată. Puteți face cu andrele mai mici, fire subțiri într-un singur fir și lucrat până aveți mai multe sau mai puține ochiuri. Toate lucrurile astea sunt cumva opționale. Eu vă dau așa, ca și până acum, o idee și voi în funcție de ce anume vreți să faceți cu acest model de fundiță,
lucrați cu andrele mai mari, cu fire mai groase, cu andrele mai subțiri, cu fire mai subțiri și andrele mai groase. Deci toate astea sunt, așa cum spun eu de fiecare dată, aveți N variante, depinde de voi și de ce anume vreți să faceți cu acest proiect. Că, de exemplu, ați putea face cercei, dar automat va trebui un fir foarte subțire și andrele foarte, foarte mici, ca să iasă ceva gingaș. Și automat nu ar trebui să faceți 40 de centimetri, ci mult mai puțini. Așa că nu vă mai zăpăcesc cu mai multe detalii. Eu voi continua să fac 40 de centimetri așa și ne revedem imediat. Am lucrat bucata mea de 40 de centimetri, deci de aici și până aici are 40 de centimetri. Și acum vom modifica puțin începutul de rândă doar pe fața lucrului. Și vom face în felul următor. Primul ochi îl vom lua nelucrat. Acest al doilea ochi îl voi întoarce pe Andreea și îl voi lucra împreună cu ochiul următor. Deci două ochiuri împreună cu orientarea spre stânga. Toate celelalte ochiuri le voi face pe față, iar pe dosul lucrului voi face exact ca și până acum. Singurul lucru care se modifică e că la fiecare rând pe față vom face această scădere. În rest nu este nici o diferență. Toate ochiurile pe dos. Și scăderile acestea va trebui să le facem până vom avea din nou 4 ochiuri pe andrele. Mai arăt o dată scăderea. Deci primul ochi nelucrat, al doilea ochi îl răsucesc aici pe Andreea și îl lucrez împreună cu celălalt. Și fac treaba asta până voi ajunge să am 4 ochiuri pe andrele și vă arăt ce facem în continuare. După ultima scădere am lucrat ochiurile pe dos și acum sunt pe fața lucrului și le voi închide. Voi lucra primele două ochiuri împreună, următorul ochi pe față și trec ochiul ăsta peste și următorul ochi pe față și îl trec pe ăsta peste. Și voi tăia un capăt de ață puțin mai mare, adică suficient cât să pot să-l ascund ulterior în lucru cu apă. Și în momentul ăsta, pentru că este cumva așa răsucită, eu o să dau cu călcătorul cu aburi de la distanță ca să întind materialul ăsta să se vadă mai frumos și vă arăt ulterior cum facem fundița. Am călcat bentița mea, încă nu i-am ascuns capetele și am mai făcut una într-un singur fir de mohair cu mătase cu andrele de 4 și am lucrat-o exact în aceeași formă ca aceasta, ca să vedeți puțin diferența dintre cele două. Și acum ce urmează să facem? Să spunem că noi am vrea ca treaba asta să fie un breloc de chei. Pentru a forma fundița, vom lua firul acesta și îl vom prinde așa între degete și mă voi duce și pe acest deget și în acest moment pe această bucată va trebui să punem elasticul de păr, inelul pe care vrem să-l punem ulterior la breloc. Nu știu ce vă trece vouă prin cap, depinde pentru ce vreți voi să o folosiți. Sau dacă vreți să o faceți broșă, să zicem, nu puneți nimic, că automat va trebui să coaseți ulterior broșa, dar să spunem că eu vreau să o fac breloc. Și voi pune inelul ăsta pe ea și mă voi duce pe aici. Inelul împingeți tot timpul pe material
Și acum pe aici. Deci nu știu, să încerc să vă arăt acum că n-am tăiat nici capătul să nu fie prea de neînțeles. Și vom strânge bine, bine, bine. Sau cât mai bine. Și vom da drumul celeilalte părți. Și de aici tragem și îi dăm formă cât mai cum vrem noi să arate. Și inelul acesta a rămas pe spate. Dacă vrem să-l facem breloc, atunci îi vom pune aici, să spunem că vrem să fie breloc și îi punem această carabină și o agățăm de geantă. Sau puteți să o înfășurați, să faceți fundița aceasta direct după breteaua agenții. De ce nu? Deci așa ar fi o idee. Practic, aici să zicem că vrem să punem un elastic de păr. N-am găsit elasticele mele pe care le folosesc de obicei la astea de păr. Dar ca să vă pot arăta, îl pun pe ăsta. Bineînțeles că îl dau pe spate. Și pe aici. Și avem și un elastic de păr. Ce am mai vrut să zic? În cazul în care vreți să fie 100% elastic de păr, atunci aici puteți să-i faceți câteva cusături pentru a vă asigura că nu se desface nici într-un caz. Dacă cumva atrage cineva de ea, să nu se desfacă. Și cam asta ar fi modelul nostru de fundiță. Vă dați seama că genul acesta se poate atașa inclusiv pe bluze. Să zicem că faceți o bluză cu un decolteu la spate sau vreți să-i puneți pe mâneci sau nu știu, depinde de imaginația fiecăruia. Deci se pot folosi pentru orice fel de proiect. Sper că v-a plăcut acest model. Vă doresc sănătate multă și spor la treabă!